am un singur dor, de Mihai Eminescu. Mai am un singur dor, în liniștea serii, să mă lăsați să mor la marginea mării. Să fie somnul lin și codrul aproape, pe întinsele ape, să am un cer senin. Nu trebuie flamuri, nu voi sicriu bogat, ci mi împletiți un pat din tinere ramuri. Și nimeni în urma mea nu-mi plângă la crește, doar toamna glas să dea frunzișului vește. Pe când cu zgomot cad izvoarele într-una, alunece luna din vârful lungi de brad. Pătrunsă talanga al serii rece vânt, deasupra-mi teiul sfânt să-și future creanga. Cum nu mai fi pribeag, de atunci înainte, m-or troieni cu drag aducerea minte. Lucefer ce răsar, din umbră de cetin, fiind un prieten, o să-mi zâmbească ea. La geme de patem al mării aspru cânt, și eu voi fi pământ în singurătate.